Proiectul din vizit. La ședință extraordinară, la ședință ordinară a Consiliului Parlamentar de 17.03.2023. 1. Aprobarea procesului de la ședinței ordinare a Consiliului Parlamentar de 6.03.2023. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei de dezvoltare locală a comunei Hrigiu, județul Bacău, pe perioada 2021-2027. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție a bugetului local al comunei Hrigiu și al instituțiilor și serviciilor publice finanțate integral din venituri proprii și subvenții la 31.12.2022. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea depunerii proiectului achiziții mobilier și echipamente digitale necesare desfășurării activității didactice la școlii gimnaziale Hrigiu, comuna Hrigiu, de Zubacău. În cadrul apelului de proiecte. Dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ preuniversitar și a unităților conexe, finanțat prin PNRR. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la contractul de delegare a gestiunii serviciului de sănătate. Operarea instalației numărul 10.078 din 16.04.2018, încheiat cu SCE Ecosud SA. 6. Diverse. Un proiect de... Cine este pentru? Nimeni. Împotrivă, absolut. 1. Aprobarea procesului verbal la ședinței ordinare a Consiliului Local de Hrigiu din 6.02.2023. Cine este pentru? 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei de dezvoltare locală a comunei Hrigiu, județul Bacău, pe perioada 2021-2027. Inițiator, primarul Ion Nicu. Dacă permiteți să vă prezint eu, pentru că doamna secretară este în Consiliul Medical, e vorba de un proiect de documentație pe care noi o facem noi. Toate primăriile sunt obligate de facă periodic. A noastră expira în zilele astea și a trebuit de voi să ne înnoim strategia de dotare cu comunei Hrigiu. Dacă a studiat-o și sunt convins că da, au fost prinse tot ce înseamnă dezvoltarea comunei ca și obiective. Dacă sunteți de acord să o aprobați, avem multe. Discuții? Da, am văzut că sunt colectate multe date statistice generale de când peste faptul că sunt cred 80 de pagini despre politica europeană mondială și așa mai departe. Chiar și cele județene sunt de prin 2017-2019, când le aportăm la anul la care suntem și mai până la socoteală încă la 5 ani, sunt cam depășite datele. În ceea ce privește comuna noastră, sunt într-adevăr prinse, eu zic că mai putea fi prinse aspecte care nu se regăsesc, mai ales în aspectele vulnerabile sau cele care spune că face o prioritate, educație, social, infrastructură, în ce măsură poate fi agradată, nu știu, sau în ce măsură pot fi aplicate proiecte de dezvoltare cu bani europeni, în condițiile în care ele nu ar fi cuprinse în această strategie, cred. Pentru că, sau, nu știu, puteți face un amendament sau puteți completa, dacă se poate completa la fiecare dată când este nevoie. Dacă apare un proiect care este presă strategia de dezvoltare, vom aproba în ședința de Consiliu și modificăm prin hotărâre din Consiliu strategia. Am văzut acolo că se are în vedere înființarea unui centru pentru bătrâni. Ideea este că politica și trendul este ca asistența socială să se facă la domiciliu, să se externalizeze aceste centre și de asta spuneam că trebuie luat în calcul un serviciu social profesional care să facă asistență socială la domiciliu. În educație, de asemenea, mai puteau fi luate în discuție aspecte în condițiile în care chiar sunt rezultate bune și în serviciu cu domnul director cu ocazia rezultatele care au obținut elevii școlii din Hrigiu. Nu doar campanii de conștientizare, am văzut că se repetă foarte mult, campanii de conștientizare a părinților, să fim serioși. Poate un program cu masă caldă, poate un program de asistență socială, școală, virtuală, ceea ce obligatoriu cred că ar fi trebuit să prinsă în această strategie. La fel, cu infrastructura, cu toate celelalte. Dacă spuneți că pot fi modificate ori de câte ori... Funcții, da, în funcție de sursele de finanțare și dacă vor apărea oportunități, putem să o modificăm. Da, pentru că în mare a fost cuprinsă cam tot ce înseamnă obiective de investiții,
Nu cred că o să fie nevoie modificarea punctuală, pentru că știu că sunt acoperite mari parte. Și parte de infrastructură și atunci merge, nu neapărat pe proiectul anume. Da, sunt capitole, dar pe capitole sunt, cum să spun, sunt explicitate acele capitole, cam care ar fi da, da, dacă avem și un capitol generic, chiar dacă nu este direcțiile foarte concret. Care sunt utilizate. Da, ok. Eu sper că nu mai trebuie. Și punem la vot. Cine este pentru? 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție a bugetului local al Comunei de Regiu și a instituțiilor și serviciilor publice finanțate integral din venituri proprii și subvenții la 31.12.2023. Inițiator, aici o să prezinte domnul contabil. Da, o să vă prezint veniturile realizate și cheltuielile efectuate. Se prezintă, contul de execuție se prezintă astfel. Veniturile totale care au fost aprobate prin buget sunt de 11.072.780 lei, iar încasările realizate 11.082.841 lei, reprezentând 100% din prevederile definitive. Cheltuielile totale au fost aprobate în valoare de 13.079.978 lei, iar cele efectuate au fost de 11.376.003 lei. Acum detaliat pe partea de funcționare și dezvoltare. Veniturile secțiunii de funcționare sunt de 9.067.000 lei, iar cele aprobate, iar cele realizate de 10.228.799 lei, respectiv 112,8% din prevederile definitive. Veniturile secțiunii de dezvoltare au fost aprobate în valoare de 2.005.780 lei, iar cele realizate sunt de 854.042 lei, reprezentând 42,5% din prevederile definitive, iar sumele încasate datorându-se în principal din vărsăminte din secțiunea de funcționare în secțiunea de dezvoltare sau subvenții de la alte nivele ale administrației publice. Cheltuielile secțiunii de funcționare au fost de 9.066.978 lei, iar cele efectuate de 8.541.103 lei, respectiv 94,2% din prevederile definitive. Cheltuielile secțiunii de dezvoltare aprobate au fost de 4.013.000 lei, iar cele efectuate de 2.834.900 lei, reprezentând 70,6% din prevederile definitive. Contul de execuție la 31.12.2022 înregistrează un deficit de 293.163 lei, din care la secțiunea de funcționare realizează un excedent de 1.686.695 lei, iar secțiunea de dezvoltare un deficit de 1.980.859 lei. Deficitul secțiunii de dezvoltare a fost acoperit din excedentul anilor precedenți. La finele anului, comuna înregistrează un excedent cumulat de 1.721.991 lei astfel. Deci excedentul anului precedent a fost de 2.015.154 lei, excedentul secțiunii de funcționare 1.687.695 lei, iar deficitul secțiunii de dezvoltare 1.980.858 lei. Pentru Serviciul Public de Salubrizare, veniturile totale aprobate au fost de 351.520 lei, iar realizarea lor s-a făcut de 323.926 lei. Cheltuielile totale aprobate 351.520 lei, iar cele efectuate de 298.164 lei.
contul de execuție înregistrează un excedent de 25.132 lei, iar la finele anului un excedent cumulat de 77.240 lei. Discuții? S-a spus că este deficitul însumat pe dezvoltare și funcționare? L-am văzut că l-aveți... Da. Deci, pe funcționare am avut un excedent de 1.600.000. Deficitul. Deficitul este de 1.980.858 lei. Și asta pe dezvoltare și pe funcționare? Pe funcționare e un excedent de 1.687.695 lei. Deficitul, domnul contabil. Deci însumat, deficitul de la funcționare cu deficitul de la... Dar nu am, la funcționare nu avem deficit. Păi aveți 200 de mii, parcă 258. Da, provine de la secțiunea dezvoltare. 293.163 lei. Bun. Adică dacă excedentul de la funcționare minus deficitul de la dezvoltare îmi dă un deficit de 293.163 lei. Față de anul trecut, cum este acest deficit? Nu, anul trecut am avut un excedent. Diferența între venituri și cheltuieli, să reformulez. Când a fost aprobat execuția bugetară, da? Deci deficitul de anul trecut, cât a fost? A fost mai mic sau mai mare față de cel de anul ăsta? A fost mai... nu deficitul. Am avut excedent. Deci am avut un excedent la începutul anului, de 2 milioane. Dacă n-ați folosit acel excedent, eu vă spun diferența între venituri și cheltuieli, domnul contabil. Nu mai spuneți de excedent. Nu, dacă n-aș folosi acest de... Diferența între venituri și cheltuieli. Cât a fost anul trecut și cât a fost este anul ăsta? Constatăm o progresie în sensul ăsta? S-a micșorat acest deficit sau este mai mare? Asta vă întreb. Diferența între venituri prognozate și cheltuielile efectuate față de anul trecut. Sunt mai mari sau mai mici aceste deficit? Pe total. Pe ambele secțiuni, dezvoltare și funcționare. Înțeleg. Nu vreau să spun, fără excedentul care a fost. Păi dacă n-aș fi avut excedentul, exact dacă n-aș fi avut excedentul anului precedent, nu aș putut avea deficit, pentru că nu puteam realiza cheltuielile respective la secțiunea de dezvoltare. Deci eu am avut un excedent aprobat la începutul anului de 1.700.000 lei. Da, aproximativ, nu știu, la lei. Da. Așa. Pe care l-am utilizat tot. În plus, am mai folosit de la secțiunea de funcționare câteva mii lei ca să obțin cheltuiala de 1.980.858.000 lei. Da. Diferența de 200.000, nu? Tot acest, cum este... Nu, de mie am văzut de 2 milioane și ceva. Cum este tehnic, cum se... Deficitul secțiunii de dezvoltare întotdeauna se acoperă din excedentul anului precedent, care a fost, e mai mare de 1.980.858. Iar excedentul secțiunii de funcționare se virează după aia în excedentul cumulat al anului, care reîntregește... Și dacă ar fi fost o lege care v-ați împiedicat să folosiți acel excedent, cum a mai fost o hotărâre de guvern, da? Excedentul se păstrează acolo, că este o situație de criză și nu este exclus ca statul să ia înapoi. Atunci n-am prea avut investiții, n-am un curs. Bun, e. Am înțeles, că nu. Atunci ar fi fost o diferență între venituri și cheltuieli de... Deci, dumneavoastră le-ați acoperit. Păi n-ar mai fi fost, pentru că n-ar fi fost cheltuielile atât de mari. Că noi acum avem niște cheltuieli în 2023, folosim și excedentul din 2023. Nu, am și folosit doar excedentul secțiunii de funcționare de 1.687.695 lei. Pe care l-am dus spre dezvoltare. Care l-ai mai fi putut duce spre dezvoltare. Adică n-aș fi avut niciun fel de excedent la funcționare, ar fi fost zero, iar 1.687.695 ar fi mers spre dezvoltare. Da, mulțumesc. Da. Să pun la aprobare cine este pentru. Abține. Împotrivă. Abține. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea de punere proiectului, achiziții mobilier și echipamente digitale necesare desfășurării activității didactice a școlii gimnaziale Hilegiu, comuna Hilegiu, județul Batou, în cadrul apelului de proiecte
dotare cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ universitar și a unităților conexe, finanțat prin PNRR. Componenta 15. E vorba de măsura 15 prin PNRR, pe care l-am încărcat platformă în 9 martie 2023. Încărcăm astăzi și hotărârea Consiliului Local. E vorba de dotări a tuturor școlilor din comună. Dotări înseamnă de la mobilier, mobilier școlar, mobilier de birouri, imprimante, nu, calculatoare, tablă interactivă, laborator de informatică, laborator de pedagogie și de psihologie, da. Modarea proiectului o aveți în, și cred să sigur ați reușit imediat-o. Urmează să încărcăm astăzi și o trebuie să rugăm. Discuții? Privește toate școlile, toate examenele de clasă, da, din toate școlile, da, școlile. Da, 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 peste tot. Da. Școlile active? Da. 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 E pe școală generală, pe o singură structură și acoperă numărul total de ele. Toate clase, chiar dotările sunt pe clasă și pe număr de... Structuri. Da, da. Structuri. Structuri, da. Și până spre aprobare, cine este pentru? Acțiunile pentru? 5 proiecte de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la contractul de delegare a gestiunii serviciului de sanitate, operarea instalației numărul 1078-1087 de 16-4-2018, încheiat cu 10 e-posturile. Da, am primit o adresă în 6 martie de la ADIS, prin care ne roagă și să supunem spre analiză și spre aprobare în Consiliul Local majorarea tarifului la depozitare la stații de la 224 la 335, parcă știu eu, per tonă. Asta înseamnă cu 110 lei în plus. Acum, dacă mă întrebați pe mine cu votul nostru, fără votul nostru, cum se va întâmpla, noi suntem parte doar nesemnificativ, acolo cele 5 vateuri care nu au treabă cu ADIS-ul, doar membri în asociație și pentru că cărăm la EcoSud. Clar, această majorare va aduce într-o ședință viitoare majorare și la noi. Nu știu cât mai putem ține prețul acela atât de mic, pentru că noi avem cu un preț care este la jumătatea tarifului la celelalte comune. Am venit pe 7 lei de persoană. Nu cam să așa cum sunt. O să vedem atunci când se va aproba și să ne facem un calcul, o să puteam împreună și poate și cu siguranță cred că un leu, 1,50 lei va fi majorat de putere. Altceva vreau să spun decât dacă v-ați citi adresa și pe care ținut și dumneavoastră aveți material. Discuții? Supuneți pe aprobare. Sunt cine este pentru? Sunt în ședință. Cine vă rog? Diverse. Cine se înscrie? Domnul Lic? Altceva. Domnul viceprimar, trebuie un bec acolo la Lemuiță sus. Am discutat, nu lasă, domnul. Cine se trebuie să un bec acolo? O să ajung săptămâna asta pentru este că... Este la Bușiar sau? Iar, da. Am avut până acum acest contract cu o altă firmă, din păcate firma respectivă am fost nevoit să rezem contractul cu dânsii. Am semnat contract cu o altă firmă firma trecută, care se va ocupa din altă publică în comună. Am început din altă săptămâna asta o serie de probleme, pentru că vântul ăsta puternic de sâmbătă trecută, de duminică, mă, și astăzi am țat cod galben, a dus la întreruperea curentului stradal. În primul rând, din cauza scurt circuit. Arbor crescut prin fire, la poartă, omul nu înțelege să renunțe la ele. Am avut și am trecut două, trei campanii pe care am mai tăiat din copaci. Nu vă spun câte greutăți întâmplă în momentul în care ajungi cu drujba la poarta omului și tai nucul. Dar după aceea tot îi sună că le-a picat curentul electric. E logic, la fiecare vânt, fiind în sating, dă siguranța afară. Dăm siguranța afară, se reglează și ceasul. Chiar am discutat cu cei de la societatea nouă care am încheiat contract. Nu știu ce măsură putem avea, pentru că chiar dacă este al nostru eliminatul public, nu ne permitem înlocuirea tuturor conductorilor. Avem zone în care conductorii încă sunt pe aluminiu, chiar și în centrul la Ghelegiu, de exemplu.
că 30-40 de ani sau de la căldură, de la rece, s-au întins, sunt foarte slabe, la fiecare adiere se ating, dau siguranțe de afară. O să notăm, vreau să facem săptămâna asta o trecere în revizia tuturor punctelor de aprindere și să vedem unde mai sunt probleme. Le-am mai făcut săptămâna trecută pe la Ciotea de jos, am mai avut niște becuri de schimbat. Am văzut că au schimbat inclusiv ora de funcționare, nu mi se pare că e cam târziori, pentru că la țară totuși la ora 7 fără un sfert, o mai circulă pe stradă. 7 și un sfert. Dar e de 7 și un sfert am văzut aseară. La seară chiar am fost peste tot. Să le mai dea înapoi, să le dea 6 jumătate, 7 fără un sfert. Acum știu ce se întâmplă, cred că săptămâna care vine se schimbă ora și ar fi un chef de ajuns. Vă spun câte afoare am primit, colega mea la fel, nu a fost nimic în seara și nu seara. Sunt chestii care se întâmplă în weekend. Destul de greu. Da, dar oamenii nu înțeleg. Oamenii au impresia că noi suntem răuvoitori, că noi suntem implicați, că nu... Da. Problema, și mai am o problemă. La podul ăla, la Petre, acolo, la Jujan, acolo, de la Valea de Pod, acolo s-a adâncit, e catastrofă. Știu ce acolo. Dacă mai vine și apă, mai multe pod. Am luat un... Am luat un calcul, cred că după Paște, până în Paște, o să vin o firmă care să... Execută lucrarea acolo, nu știu, trebuie schimbat gabioanele, e vorba de avalul rodului. Mai jos, beton, spune beton. Spre gare cu Adrian acolo, nu știu. Da, da, e jalice. Da, despre ce este acolo. S-a format ca o cascadă, pentru că apa nu mai este nici foarte multă și nici viitor n-a mai fost. Sapă în aval, pentru că s-a întors un gabion de sus. Da, știu despre ce este acolo. Nu vedem ce le-am face. Da, dar acum mai sunt calea. Altceva? Vă mulțumim pentru... De toate ședințele.